Autodema Premium Cars. Charlie's Pub. Alma Dulce. Zaza Resto Pub. Spontan cu Brian Podcast. Bine ați venit la un nou episod de podcast Spontan cu Brian. Astăzi avem un instrumentist de valoare și un compozitor și un, nici nu știu cum să mai îl numesc, și un PC gamer și de toate la un loc. Bine venit, Beni. Bine te-am găsit și mulțumesc de invitație. Mă bucur că ai putut să vii. Pe mine mă interesează și pe lumea de acasă, cred că începuturile tale cu muzica, de ce ai ales acordeonul și partea asta de felul ăsta de muzică? Fii atent, tu știi că eu foarte mulți ani am cântat cu clapa, cred că vreo 15 ani de zile, dar dragostea mea tot timpul cea mare a fost acordeonul. Din cauza muzicii sârbești și țigănești, asta a fost cea mai mare dragostea mea de mică cumva și pentru acordeon, gen, știi? Și clapa, dar acordeonul e cumva, nu știu, e mai special pentru mine, un instrument mai complex. Și sincer, când am fost la început de drum, nu mi-am permis să-mi cumpăr un acordeon, că sunt destul de scumpe și chiar și atunci erau foarte scumpe și n-am avut bani de un acordeon fain, gen, cum am fi vrut noi toți, un Guerin, un Dalap, ceva de firmă mare. Și am cântat cu clapa mult, vreo 15 ani și toată lumea s-a obișnuit cu mine așa. Dar eu tot mai mult cu acordeonul îmi place și acum mai încoa când am reușit și eu în viață și am putut, mi-am făcut pofta și mi-am luat o grămadă de acordeoane. Bun, cred că ești în măsură să aprofundăm problema asta cu acordeoanele. Care e diferența între ele? Sunt mai multe, fii atent. Ai odată mărimea acordeonului, câți bași are, câte clape are. Un acordeon standard, cum cântăm noi, e 120 de bași și 41 de clape. Acum contează câte scaune are înăuntru, iar ce folosim noi cel mai mult e în 4 scaune, 2 cu 2, așa se numește, adică 2 scaune în afara cabinei, 2 scaune înăuntru. Ăla e de obicei tonul care mă auzi și pe mine cântând cel mai mult, e unul foarte cald, unul foarte dulce ca și ton. Pe urmă, materialul, lemnul, anul în care a fost fabricat, mulți factori care influențează. Un acordeon vechi, de exemplu. Da. Contează că e lemnul mai uscat și de obicei sună mai bine. Dar uite, eu cum am descoperit acum acordeonul cu care cânt eu, Siva Figli, chiar dacă sunt noi, pentru mine sună la fel ca și alea vechi și atât de mulțumită de el că omul are lemn vechi de 50-60 de ani, cât mai are el în stoc și face tot cu lemnul vechi acordeoanele. De ce ți-a plăcut această firmă de acordeoane? Acum 2 ani am auzit că fac o expoziție în Serbia ei și vin și aduc acordeoane și poți să cânți pe ele și să le încerci. Eu stăteam încă în Serbia atunci și expoziția era la Novi Sad, era la o oră distanță de mine, zic, mă duc neapărat. Pentru că tot auzisem pe YouTube, ascultam tot felul de muzicanți, acordeoniști și toate care le-am auzit pe net sunau bine. Zic, nu se poate, să fiecare acordeon să sune bine, că la toate firmele astea alte poate îți 2 acordeoane la fel, exact ca și model, dar nu sună la fel. Niciun acordeon nu sună la fel unul cu altul, 100%. Astea toate ori suna bine și atunci m-am dus la expoziția acolo și le-am luat la rând. Cred că am luat 20 de acordeoane la rând, am cântat cu toate. Și Ivan Stanoilevici îl cheamă, dar omul care le face, o venit, tot mi-a dus, ia încearcă-l și pe ăsta, încearcă-l și pe ăsta, era cumva, i-a plăcut de mine, a fost drag de mine și m-a auzit cântând și eu normal nu trebuia să cânt acolo, că el are oamenii lui cu care colaborează. Și atât de drag a fost, a zis, auzi, cânți când se adună toată lumea și pentru noi un pic. Am zis, da, cum să nu? Și m-am împrietenit cu el, am cântat și chiar așa au fost. Fiecare acordeon care l-am luat în brațe mi-a plăcut cum sună la el. Sunt foarte bine făcute. E singurul care mai face acordeoane cum și scrie pe cele vechi, a mano, adică făcute de mână. Nu e o fabrică care le... Fiecare piesă e pusă de el, e făcute de el.
foarte îngrijite acordeoanele, sunt foarte calitative. Cum de ți-a plăcut chestia asta cu imprimatul, cu să faci și muzică? Că prima dată ți-a plăcut să cânti, după aia ai trecut la alt nivel, cel de imprimat. Fii atent cum a început chestia asta de fapt. Aveam o orgă și avea secvențări. Secvențări înseamnă că poți înregistra câteva tracuri. Și eu m-am jucat cu chestia aia, zic, ia să văd ce face asta. Aha, zic, pot să trag un bas, pot să trag o chitară, pot să trag niște string-uri, viori pe rând și după aia să le redau toate. Și am văzut că mie nu mi s-a părut foarte greu. Zic, ia uite ce simplu e. Eu în capul meu, de ce am făcut chestia asta? Zic, îmi fac negative așa, când studiez, să-mi dau drumul după aia la spate și eu pot să cânt cu acordeonul singur, știi? Și atunci am dus chestia aia în studio. Mi-am dat seama că de fapt asta înseamnă să lucrez în studio, știi? Multitrack-uri, mai multe canale. Și am început foarte mic cu studio, adică, cum ți-am zis, nu aveam bani. Mi-am luat un microfon, mi-am luat după ceva vreme mai nu știu ce placă de sunet și așa încet am tot lucrat la studio singur, învățam de pe YouTube, la american mai mult mă uitam că ei au multe tutoriale de astea. Și am prins drag de studio, așa, îmi place foarte mult. Asta cu YouTube e acum din 2010, 2007, da, înainte... Înainte era cu clapa, doar făceam pe clapă, știi? Pe clapă, da, după cam aia. așa, cam pe atunci am început, prin 2010 cu studio. Și primele imprimări așa, vocal, cu cineva prima piesă? Printre primele am făcut, cred că cu Paula Menga. După aia, atunci eram chiar la început cu Mili, făcusem cu Mili piese. Era și când am început cu Banat Express. Cu cine am mai făcut noi? Câțiva soliști din Serbia, țin minte. După aia, când am plecat la București, acolo am tras cu o grămadă de soliști, Doamne. Eram la Rotera Music acolo, la Nașul, la Dan Bursuc. Mulți, cred că am tras cu 20 de soliști. Toți soliștii care erau acolo din grădina lui, cu toți am tras câte ceva și am învățat foarte multe chestii acolo. Eram și eu acolo. Acolo sunt vreo 4 sau 5 studiouri care lucrează simultan și fiecare pe un gen de muzică, știi? Și eu, cum eram pe tot ce ține Banat, Ardeal, țigănește, de joc, chestii de astea de ale noastre, făceam eu. După aia, iară ce era de folclor de Ardeal, pe vremea era și Radu Ciprian acolo. Eu de la omul am învățat foarte, foarte multe chestii în studio. Era Edi Talent, Bobocel de la Craiova, mulți, lucram foarte mult la studio și mie mi-a prins foarte bine că am învățat multe chestii de la ei pentru mine. De ce au apelat la tine? De ai fost apreciat pentru munca asta? Nu cred că e muzica pe primul loc neapărat, dar am fost întotdeauna foarte profesionist, adică la modul am fost serios. Dacă eu ți-am promis că în data cu tare e gata piesa, în data cu tare probabil și mai repede, o zi, două, era gata piesa, adică Seriozitatea, da, am fost foarte fair play tot timpul și știi ce cred că contează foarte mult, mai ales pentru soliști. Vibe-ul, starea care ți-l dau când vii să tragi, pentru că majoritatea, inclusiv eu, am trac când în momentul în care îmi pun căștile pe urechi, zici că nu mai știu să cânt. Mă zăpăcesc, nu mai știu în momentul ăla, știi? Și foarte mulți soliști au problema asta, știi? Frica de studio, frica de a imprima, știi? Și la mine niciodată nu a fost așa. Dacă ai venit la mine să imprim ceva, eu am stat cu tine la cafele. Dacă vrei să mâncați, hai să mâncăm ceva. Nu te-ai mai simțit ca la un studio, știi? Te-ai simțit ca la un prieten acasă și după aceea zic, hai să tragem. A fost, cred că experiența în sine le-a plăcut, știi? Că nu s-au simțit cumva, n-aveau stresul ăla, știi, fluturi în stomac, cum s-ar zice. Asta cred că era. Te-ai inspirat de la cineva tu în domeniul muzical? Da, de la foarte multă lume. Eu am studiat, Brian, eu am studiat tot ce mi-a venit. Eu am studiat pe toată lumea. Eu pe toți acordeoniștii de aici am studiat, și de aici, și de acolo. Eu cred că sunt o combinație din toată lumea. Eu niciodată n-am zis, nu, că eu nu... De adevăr, am studiat singur, dar ascultam acordeoniști și nu doar acordeoniști,
nu conta instrumentul, violoniști, clarinetiști, saxofoni, mai puțin saxofoniști, în fine. Soliști, iară, de la noi, din Bulgaria, din Macedonia, de peste tot. Eu de la toată lumea am învățat. De ce crezi că mai pe românește te lua lumea la cântat? Pentru că știai să cânti sau... Primul lucru ăsta era, da. Când am venit aveam Știai cu ce se mănâncă? 15-16 ani. Doamne, cred că vreo 4-5 ani la rând lumea tot 16 ani zicea că era chestia aia că eram mic și zicea, ia, auzi ce frumos cântă băiatul ăsta la 16 ani. La un moment dat aveam vreo 20 și tot așa zicea, auzi ce frumos cântă, 16 ani are. Băi, oameni, până am 20, nu mai am 16. La început, da, cred că a fost impactul primul ăsta, a fost, știi, cântatul, știi? Și ai venit cu un stil mai... Da, și eu am și fost... N-am încurcat niciodată pe nimeni. Nu am dat vreo țeapă să spun eu, dacă tu m-ai sunat și mi-ai zis, bă, vii cu mine sâmbătă, da, vin. Putea să mă sune încă 100 de oameni după aia. Și nu conta nici măcar suma. Dacă eu mi-am dat cuvântul, întotdeauna m-am ținut de cuvânt. De ce crezi că unii n-au cuvânt și tu ai? Ori nu sunt foarte inteligenți, ori, nu știu, lăcomia, poate primesc oferte cu bani mai mulți în altă parte și, nu știu, nu au caracter destul de bun cât să se țină de cuvânt și să meargă acolo unde trebuie. Știm că spuneai că te-ai născut În Germania. În Germania, nu? Da. Da, în Rosenheim am născut, mai exact, oraș. E la vreo 50 de kilometri de München. Și cum de-ai venit în România? Cu taică-meu. Taică-meu e plecat din România din 87. Hai să-ți explic repede, că el cum a plecat, a fugit pe vremea aia, știi cum era pe timpul lui Ceaușescu? Nu puteai să pleci. A fugit el cu încă 3 iarna, când au tăiat gardul, că mergeau pe coate, a tăiat, țin minte ce povestea el când era mai mic, ori tăia gardul, au început niște artificii, alarmă, știi? Și au început să tragă și omul din spatele lui, gen cum erau 3-4 în rând, ei cum au început să fugă, pe omul din spatele lui l-au împușcat și au murit, au rămas acolo pe câmpul ăla. Și au fugit mai departe până la vama cu Ungaria, gen în partea alaltă, și acolo, țin minte, o zis că era ca un lac, așa, o baltă înghețată. Și ca să nu-i găsească, că ei tot auzeau și câinii cum lătrau, cum îi căutau pe acolo, o spart gheața aia și s-au băgat toți 3 până în gât, în apă, și au adormit în gheața aia până au venit mașina după ei care trebuia să vină. Da. Și au plecat în Elveția și el atunci a lăsat în Elveția din 87 până în 89, singur, și a adunat bani ca să-și aducă familia după aia. Avea 5 copii atunci, eu și sora mea, Lidia, nu era născută încă. Lidia, sora mea, s-a născut acolo în Elveția, ori mai stat un an în Elveția și după aia au plecat în Germania și m-am născut eu în Germania. De ce ne-ai rămas acolo? În Germania? Sincer, eu mi-am dorit să rămân acolo. Eram mic, nu știam altceva, acolo crescusem. El nu mai vrut să stea. O zis, m-am săturat de Germania, gata, vreau să mă întorc acasă în România, să stau în țara mea, el. Și eu cum eram copil, îți dai seama, nu puteam eu să zic la 15 ani, păi mergeți voi că eu stau aici. Nu aveam cum și cumva obligat m-am întors cu el în România și culmea, am venit în România, el a stat 2 ani aici și a plecat înapoi. Eu zis, pare rău, zice, dar asta nu-i mai țara mea. Și s-a întors înapoi și acum e tot în Germania. Și eu am rămas, că eu în tot timpul ăsta am prins drag de muzică, am văzut și eu ce înseamnă muzică live, ce înseamnă să cânți la o petrecere, să fii un artist de fapt. Că eu până atunci ți-am zis, eu am cântat pe stradă. Și cumva pentru mine nu o vedeam ca un business, cum este astăzi. Abia când am venit în România am văzut prima formație ce am ascultat atunci era Monica Lupșa cu formația lui. Pe mine m-a fascinat chestia aia și am zis, that's it, asta vreau să fac, eu vreau să fac chestia asta. Cum ai luat legătura? El mă chema pe mine. Am cântat la Uica Cornu cu armonica la botez, la fata lui și m-a pus și pe mine să cânt un pic acolo, că era drag de mine și acolo m-a auzit el și cred că următoarea zi o sunat la el, că știu că stau la el și m-a întrebat, băi, Beni, Lupșa, vii cu mine la București? Doamne, eu când am auzit, îți dai seama,
m-am bucurat foarte mult și m-am dus. Cred că prima nuntă am cântat fix nunta lui Marinică Nămol cu saxofonul. Deci eu m-am dus acolo, vai ce emoții aveam. Doamne, lume și țară. O ținut la Intercontinental. Când am ajuns în fața hotelului, eu intram în hotel și Hagi ieșea din hotel, l-am văzut pe Hagi atunci. Doamne, zic, unde am venit? Unde eu nima în drum? Și m-am dus acolo, erau atâtea formații. Era Salioca din Bulgaria cu clarinetul. Dan Bursuc a fost naș. Nuntă mare, nuntă de aia chiar extraordinară. Și am început cu Monica și am cântat 5 ani cu el. Am vrut să zic, și de ce n-am mai colaborat? Ce s-a întâmplat? Unde s-a produs ruptura? El, din câte țin minte, avea niște probleme la modul, nu vrut să mai cânte, probabil depresii, chestii de genul ăsta, și a plecat vreo jumătate de an în Paris, ceva de genul. N-am mai vrut să cânte și n-am putut, aș fi așteptat o lună, 2, dar nici nu puteam, că din asta trăiam. Și atunci s-a rupt chestia aia, toată formația, fiecare și-o căutat în altă parte să cânte, până el s-a întors, după aia deja eram toți prinși în altă parte și și-a făcut altă formație. Da, perioada asta când ai cântat cu el, când nu era sezon, cântai și prin cluburi pe aici, prin Timișoara, pe unde? Vai, chiar azi am discutat chestia asta cu cineva. Mi-e dor de Birt. Că nu e așa, îi zicem aici, să merg la Birt, cântam la Birt. Unde a fost primul Birt? Prima dată am cântat la Club Raul. Asta a fost al lui Cătălin Cazacu. Cu Violeta Lumina Vestului, cu Dana Rădneanț și se mai schimbau unii soliști mai bine, dar ele două erau de bază. Atât de mult mi-a plăcut. Instrumentiști? Eu cu Gabi Orga, Șvarții cu Orga, Nichi era, cam de bază ăștia eram. Mai venea câte unul altul, dar ăștia eram de bază. E una din cea mai frumoasă perioadă din viața mea, sincer. Mi-ar fi plăcut să fie și acum la fel ca atunci. Și dacă ții minte, se cânta peste tot. Cred că erau 20 de birturi în care se cântau. Atât de frumoasă era atmosfera între muzicanți atunci, între lăutari. Toți vineau acolo. Toți. Băi, unde mergem? Care terminam mai repede, mergeam de unul la altul. Mergeam la Alepa Brena, veneam aici era Susmania. Mergeam la Trafic, la Talia. Se cânta în multe locuri. Chiar mi-e dor de timpul ăla și erai cald tot timpul cu cântatul, n-aveai pauză, știi? Cântai în fiecare seară, ți era mâna încălzită tot timpul. Și cum eram la Birt, cum ieșea câte o noutate, hai să o studiem, hai să o învățăm. Erai tot timpul la zi cu tot. Foarte mult. Eu cred că am învățat... la clapă cântai, nu? Sau da, la clapă. La keyboard-ul ăla alb, la Roland AX7. Cred că în perioada aia, în anii aia, numai cât am cântat la Birt, am învățat peste 300 de ritunele. Din toate zonele posibile. Că se cânta înainte, nu ca și acum. Cântai și banat, cântai și manele, cântai și sârbește, cântai o șotă, cântai o rumbă, cântai câte una de muzică ușoară, șlagăre, învățai de toate. Eu cred că generația asta nouă are de suferit din cauza asta. Că nu se mai cântă ca înainte la Birt. De ce crezi? Că lipsește asta din cauza? Da, nu-i mai atâta, publicul nu-i mai atât de, cum să zic eu, de amestecat cumva, știi? Așa ei își învață programul ce au de cântat la cântat. Cred că devin leneși un pic, știi? Dar la noi nu a fost cazul. Am cântat două de alea, ai învățat de toate. De ce crezi că unii au evoluat și alții au rămas tot la nivelul ăla la care le-ai cunoscut tu? Lene, sincer. Eu nu suport oamenii leneși. Altceva, dacă ești talentat, ai deja tot ce ai nevoie cât să înveți. Nu mai trebuie decât să studiezi și să dezvolți aia ce a pus Dumnezeu în tine deja. Dar dacă nu faci nimica cu talentul ăla, îl îngropi, să alege praf. Cu cât studiezi mai mult, cu atât e mai bine. Când ai simțit că ești apreciat pentru munca ta? Wow. Când ai început să fii apreciat? Cred că la început, cred că sunt cumva pe etape diferite. La început am fost apreciat pentru cum cânt și că sunt atât de mic.
După aia, cred că am început să fiu apreciat pentru cumințenia mea și pentru seriozitatea mea, știi? Și în ultima fază, acum, cred că sunt apreciat pentru multă munca multă pe care am depus-o. Ani de cântat, ani de seriozitate, ani de studio, toate astea. Știm că e un subiect, iar referitor la plecarea ta atunci de la Banat Express. Ce s-a întâmplat atunci? Deci e o perioadă că, lumea așa te-a cunoscut în formula aia. Cântam cu Florin Pistrilă, cred că, la început. Nu știu, am simțit așa, noi nu ne-am certat sau ceva. Nu era destul de cântat. Și încet, așa, cumva ne mai umpleam cântări pe lângă, gen, știi? Și atunci unul s-a dus mai mult în partea aia, unul în partea asta. Eu am plecat la București, că am vrut atunci neapărat cu Bogdan Farca și cu Mierea României. Asta a fost. Ei au rămas, Romario cu Ralu au rămas împreună și l-au luat pe Duțu după aia. Clape sau acordeoane s-au mai tot schimbat. Am fost eu, a fost Lavrenski, Alex, după aia Cristinelu și Băloi, cred că a fost Adi o vreme. Da, asta a fost chestia. Nu a fost destul de cântat atunci, fiecare ne-am dus în altă parte, eu am plecat încolo, ăla acolo. Unde îl vedeai pe Benny, cel din Germania, acum? Unde crezi că era, dacă rămâneai acolo? Probabil inginer la BMW sau undeva. Că asta am învățat eu acolo, asta am făcut. Nu știu. Aș fi cântat, dar nu la un mod profesional. Nu să fac o meserie din asta, un business. Probabil ca și hobby pentru mine, așa. Dar nu ca acum. Da. Ce te leagă cel mai mult de muzică? Ce mă leagă cel mai mult de muzică? Muzica în sine, că mi-o place. O iubesc cel mai mult. Eu adorm cu muzică, mă trezesc cu muzică, mănânc cu muzică, conduc cu muzică, non-stop. La mine muzica e non-stop. Și te mir ce ascult. Că nu-i... De cele mai multe ori, ceea ce eu ascult n-are nicio treabă cu ceea ce cânt la cântat. Știi? Mi-mi place orice. Eu ascult Lenny Kravitz, Billie Eilish, știu eu, Frank Sinatra. Playlistul meu ceva de genul Vida Pavlovic, după aia dintr-o dată Billie Eilish, după aia ceva sârbește, Ața Cergar, Dean Costici, după aia Meca și după aia vine cu totul altceva. Stevie Wonder, îl ador pe omul ăla. Stevie Wonder, deci n-are nicio treabă una cu alta. De toate ascult. Bun, spune-mi dacă ai avut vreodată dificultăți în cariera ta. Și spune dacă sunt mai multe. Am avut, dar din vina mea am avut. Când aveam vreo 19 ani, începusem să-mi iau așa căi greșite. Și când zic căi greșite, eu niciodată n-am fost neapărat cu alcoolul. Nu mi-a plăcut niciodată să beau. În schimb, am încercat narcotice, tâmpenii de astea, ieșise nu știu ce de astea, legale. Eu le-am încercat pe toate, și am avut o perioadă de vreo 2 ani de zile, nu mai eram om. Stăteam numai închis în apartamente la prieteni și ascultam muzică, house cu becul stins, cu ochelari de soare pe ochi, praf, așa. Nebun, mă uitam de nebun pe pereți. Eu lasem razna rău de tot eu. Și țin minte, era ziua lui Gabriel, a lui Iorga, Gabi. Făcuse 20 de ani, cred, și o ținut-o la Săcălați, la Baltă. Că eu la cântat n-am făcut niciodată de astea, știi? Îmi era frică să nu fac vreo tâmpenie. Acasă, ascuns. Și am cântat acolo și m-am văzut după aia, mi-a trimis niște filmări cineva. Doamne, pria, dacă vedeai fața, băi, mă mergea gura în toate părțile, ziceai că-s nebun. Cântam și mă strâmbam, zic, Doamne, când m-am văzut, eu zic, așa urât fac. Dar cred că cântai bine. Băi, eu, în capul meu cântam și mai bine, dar nu cântam foarte bine, așa mi se părea mie, știi? Dar eu cred că tot e focul lui Ciortan, știi, că vreau să fiu ca el.
Și când am văzut filmare cu mine și cum arăt, și eram, nu doar cântat un sin, eram neîngrijit, eram netuns, nu eram îmbrăcat tot aiurea, nu mai păsa deloc de viața mea așa. Atunci a fost așa pentru mine un șoc, știi, și am zis, nu mai gata, eu sunt un artist, eu nu sunt omul ăsta. Și din momentul ăla m-am cumințit, mi-am văzut de treabă și mi s-a schimbat viața, dar ăia 2 ani am fost afectat așa și cu cariera. Asta vreau să zic, că chestia asta mi-a afectat cumva cariera, că nu mă mai interesa, nu mai studiam, nu mai învățam nimica, nu, mergeam la cântat doar așa, să-mi iau banii dimineața, așa e. În ce perioadă, mai-ți amintești ce ani erau atunci? Eu aveam 19 ani, deci 2008, din 2008 în 2010. Eu sunt 89 născut. Bun, și așa, ai simțit vreodată să ai porți închise, așa, să vrei să cânti cu cineva și nu te-a băgat în seamă sau... Stai să mă gândesc. Sau să, de exemplu, să nu te cunoască cum arăți, să fi știut, bă, uite, știu pe Benny, dar poate nu te știa pe tine ca persoană cum arăți. Dacă erau muzicanți, cu siguranță mă cunoșteau, dar așa poate la lume, da, se poate să se fi întâmplat chestia asta. Da, nu țin minte să fi avut probleme de genul ăsta mari. Consider că tu ai fost apreciat poate numai prin prispa faptului că, da, știi muzică, să zic așa? A contat asta? Adică dacă cântai prost, crezi că erai tot așa fel de apreciat? Nu, niciodată. Mai aveai prieteni? Prieteni probabil da, nu știu dacă muzicanți. Nu, cred că ăsta a fost factorul principal. Muzica, cântatul bine. De acolo pleacă tot. Dacă după aia te cunoaște omul și mai și descoperă că ai caracter și că ești un om bun, e un bonus, e un plus. Wow, uite, cântă și frumos, e și băiat bun, știi? Dar primul impact ăla e cântatul. Dacă n-aș fi cântat așa, nu m-ar fi băgat nimeni în seamă, sincer. La ce nivel consideri că cânti tu? Așa, de la o notă să-ți dai de la... Sau nu știu cum să... Eu singur? Păi eu sunt veșnic nemulțumit cu cum cânt eu. Eu nu suport să mă ascult singur. Mai pun alții, știi, prima și zic, las-o dracu de treabă, oprește-mă că nu pot să mă ascult singur. Eu sunt veșnic, că-s prea perfecționist și sunt veșnic nemulțumit cumva de cântatul meu. Acum, știu că sunt la un nivel mai avansat de ce ține aici la noi, știi? De ce ține de acordeon sau clapă. Dar când mă uit în jur și ascult alți muzicanți, foarte repede las nasul iară jos, știi, și îmi dau seama că s-ar fi putut mult mai bine de atâta și că sunt muzicanți atât de mari la noi în România. Tu unde te regăsești cel mai mult acum? La clapă sau la acordeon? Că știu că tu îți făceai tonurile. Da, tot, și seturile. Cum a fost tranziția asta? Cred că sunt diferit. Sunt un om cu clapa și un alt fel de om cu acordeonul, știi? Mi-a fost greu. Separat de la din Germania. Da. Mi-a fost greu din cauza poziției, știi? La clapă stai cu mâna așa, la acordeon ești cu mâna așa și când... Eu m-am forțat să cânt cu acordeonul, că normal nu pica bine, că am cântat mulți ani cu clapa. Și mă dorea mâna rău, știi? Mi-era incomod rău de tot, dar știi că 2 luni, 3 poate. După aia m-am obișnuit și cu trasul iar. Vai de capul meu, mă durea mâna stângă când trăgeam tare de acordeon. Eu trag foarte tare de acordeon. Vreo 2-3 luni mi-a luat să mă obișnuiesc. Bun, și de ce n-ai cântat pe din ăla electronic? Uai, nu le suport. Explică de ce, că sunt copii care se apucă de cântat și nu știu de ce. Da, nu, eu nu recomand nimănui acordeonul electronic și spun și de ce. În primul rând, nu sună bine. Sună artificial, sună plastic, ca să nu știu cum să mă exprim mai bine. Tonurile sunt semplate. Da? E un acordeon rece, de fapt, înregistrat, clapă cu clapă și puse pe acordeonul ăla. El, pentru că trece prin niște procesări, sunt câteva milisecunde care le pierzi și ai și o latență mică. O foarte mică latență, dar dacă cânti ceva mai mișcat, o simți. Și eu simt că mă trage în urmă. E ca și când vrei să mergi și ai pe fiecare picior așa 10 kg de greutate pusă, știi? Cumva te trage în urmă, așa-l simt eu. Deci nici nu sună bine, nici materialele nu sunt plăcute la atingere, gen tot e de plastic, așa, știi? Și când îl iei în mână. Un acordeon rece... Aici intră
și cel din fabrică și cele cu ăsta, cum zice, cu MIDI, cu tot ce categorie. înseamnă electronică. Bun, e cam dar la fel. care e diferența la clapă? Că clapa tot electronică e. De ce clapa sună bine? Dar măcar nu mai țin în brațe. Știi ce zic? Da. Măcar... Adică știi că ai înțeles ce vreau să zic? Adică Da, clapa e e electronică. diferență, știi de ce? Acordeoanele nu sunt atât de avansate ca și clapele. Nu au atâta memorie RAM, nu au atâta spațiu să-ți pui samplere, tonuri. Clapa e mult mai utilă pentru că cred că am, nu știu, 64 de giga sau așa memorie. Îmi pot pune mii de tonuri pe clapă. Pe acordeon nu poți pune atâtea. Ai tonurile de acordeon și mai ai câteva, știu eu. Sau dacă cânti cu Uzi Sound ăla, poți să-ți pui. Dar nu e atât de avansat ca și clapa. De ce crezi că apelează o parte din muzicanți la genul ăsta de acordeone? De ce? E ușor să-l țină? 3 motive, cred eu. Dezvoltă-le. E mult mai ușor pentru că ăsta electronic, dacă vrei, îl setezi, nici nu trebuie să tragi de el. Poți să nu tragi deloc de el. Deci, din prima, nu trebuie să tragi de el și ții mai ușor. Hints, ce am zis mai devreme, lene. Da. Așa. Al doilea motiv este, nu mai ai microfoane. Fiind electronic, îți poți da volum cât vrei. Și atunci, dacă ești un muzicant care vrei să cânti mult mai tare față de colegii tăi, îți iei un acordeon electronic, îți dai volum cât vrei și astupi pe toată lumea. Și mai există o problemă. Sunt oameni care sunt dependenți de transpozer. Te poți transpune, adică să păcălești. Dacă tu n-ai chef să studiezi azi în do diez, nu studiezi decât în do și dacă vrei tu numai îl transpui, atunci tu cânti în do și se aude în do diez. Din nou, lene. Asta e tot. Plus, de ce nu recomand eu? Fiind un instrument electronic, îi scade valoarea. Trebuie să o consideri ca și, nu știu, o mașină. O cumperi de nouă. Și după 2 ani, dacă vrei să o vizi, tu nu mai iei banii aia. Păi, mașină. E ceva electronic, în cazul acordeoanelor. Un acordeon acustic. Îl cumperi astăzi, dai 10 lei pe el și dacă tu ai grijă de instrumentul ăla, el peste 5 ani nu mai costă 10 lei, costă 20 de lei. De-aia recomand tot timpul acordeoane reci, că e o investiție, nici măcar nu-ți pierzi din bani. Și sună mai bine. Asta e tot. Ce sfat le dai la... Că asta e o întrebare care îl pun la toți invitații, indiferent din domeniu. Pentru tinerii care se apucă și sunt drumați prost sau greșit de mentorul lor sau învățătorul lor, nu-i lasă să facă ce vor de la început, adică ăla vrea să cânte, vine unul, vreau să cânt ca Benny. N-ai ce să cânti ca Benny, tu trebuie să cânti Merg cotobel. Știi, adică cumva și ăla poate vrea să învețe altceva și să opriți așa din startul ăsta. Auzi acum eu. Intri pe Patreon la Benny Sârbu, te abonezi acolo și înveți muzică de toate felurile. Nu, fii atent, chiar am întâlnit băieți tineri, muzicanți sau în devenire, care au fost învățat greșit, știi? Și îi mai rău așa. Cumva trebuie să-i scoți din cap ce-o învățat până atunci și să-i arăți de la zero. Mă, nu-i corect, uite, așa e trilul corect, așa degetele, așa degetație, așa pui. Eu recomand, în primul rând, un profesor bun. Că avem. Și în al doilea rând, ce recomand eu, că asta am făcut și eu, să nu se limiteze la un stil de cântat, să studieze de toate. Să învețe de toate. În primul rând, să iei România toată la rând, ca și zone. Dezvoltă foarte mult și te ajută foarte mult. Cel puțin pe mine m-a ajutat foarte mult, că am studiat toate zonele posibile și mi-au prins foarte bine în viață. Și soliștii o să te iubească pentru chestia asta. Îți mai amintești prima ta orgă? Cum se numea? Era prima, când eram mic, era un Yamaha PSR 75, cred că. Aia era pe vremea aia, îți dai seama, eu când am început să învăț să cânt, eu aveam 3 ani jumate, asta era în 92, 93, pe atunci. După aia, prima mea orgă în România, când am venit, aveam o orgă, un Korg X5D, cred că se numea, cu 5 octave, micuț așa.
Când ai început să-ți faci tonurile tale? Și cum ți le-ai făcut? Și de ce trebuia să le faci? Fii atent, înainte era diferit față de acum. Eu când mi-am luat prima dată DX-ul, Yamaha DX11, Cu dischetă. da, sau puteai prin cablu Sau MIDI, avea- din una în da, alta, știi? Da. Am avut după aia și privilegiul să-l cunosc pe Michi Ciortan. Și a fost în România o vreme el atunci și primele... Atunci mi-am transferat din orga lui, mi-a dat el tonurile direct din orga lui, mi le-a transferat și mie, știi? După aia au ieșit orgile astea mai noi, care aveau sampler și puteai să combini foarte multe chestii. Cam pe atunci am avut îmi luase un Korg M3, se numește, da. Aia a fost prima mea orgă așa mai scumpă, mai performantă. Și atunci așa că stai acasă, ai văzut poate de multe ori, de câte ori n-ai stat tu cu camera aia în mână și ai început. Ce face asta? Ce face asta? Hai să faci o probă, mai te uiți, aha, mai faci o probă. Și umbli în ele, pur și simplu. De dragul lor că îți place ceea ce faci, te pui să înveți chestia aia foarte bine. Și asta făceam eu. De dragul instrumentului mă puneam și ia, dacă fac chestia asta, ce se întâmplă? Aha, asta face asta. Și atât am stat pe ele până am învățat. Și când aplicai la cântat tonurile astea noi, cum reacționa formația? Uneori erau bune, uneori nu, știi? Mergeam la cântat și, bă, ce zici? Cum sună? Da, uneori o nimeream bine rău de tot, știi? Mamă, e nenorocire. Alteori mi se părea mie bine că sună acasă, dar când cântam cu toți informația nu mai îmi suna bine, știi? Păi iar modifică-le, iar schimbă-le. E o veșnică căutare asta și acum, în momentul ăsta. Întotdeauna se Ai schimbă. un ton care l-ai făcut de mult și încă îl folosești și azi? Da, am pe Cronos. Am câteva, dar nu i-am pus cine știe ce, am scris doar Benny joc, că îl folosesc la joc, știi? Ăla, după aia, chitara cu care cânt eu, nu e aceeași chitară cu care cântă ea alții, e altă chitară. Ce tonuri mai am? Mai am câteva, am luat de peste tot, de pe la turci am cumpărat setul, de la noi, de aici, de la sârbi. La mine în set is de toate. Pentru că, și eu cântam toate genurile, mi-a trebuit și setul la fel, să fie pentru toate genurile pregătite. Le foloseai toate sau nu? Da. Cum era chestia asta când îți făceai tu, cumva erai exclusivist, nu la tonuri, să zicem așa? Da. Cum le dădeai cu drag la alții sau nu prea-ți convenea? Da. Vroiai să fii Ce am unic? dat înainte să-mi fac setul meu, eu dacă am primit un lucru pe gratis, n-am cerut niciodată bani pe el. Niciodată. Pentru că și eu mă bucuram când altul îmi dădea, știi? Sau făceam schimb, știi? Bă, îmi dăm setul, îți dau și eu setul meu. În momentul în care am început să lucrez la setul meu și am cumpărat cu banii mei alte seturi ca să mi-l fac pe al meu, ăla l-am vândut după aia, pe ăla am cerut bani, dacă l-am dat. Știam că îți place și calculatoarele ție și... Ador Și tot ce e tehnologie. Și filmatul. Cu filmatul de ce vrei să ne iei locul? În primul rând nici nu pot să vă iau locul. Pentru mine asta e doar de un ce hobby. te-ai băgat în domeniul ăsta? Hai să spun. Am stat 3 ani în București. Băiatul ăla care ne filma acolo, George îl cheamă, un profesionist, omul foarte atent la orice. Atât era de atent, gen, nu doar la ce făcea el, la noi pe scenă. George era genul de om care dacă nu-mi stătea un fir de păr bine sau îmi stătea cămașa nu știu cum, de acolo, decât se uita el pe monitorul ăla mic, zicea: Beni, vezi că stă părul rău. Știi? Era atât de atent era. Și 3 ani de zile m-am obișnuit așa. Știi? Cu oameni care își dau silința. Și după aia, când m-am întors aici și era lumea mai, cum să zic eu, nu le păsa. Adevărul că acum nici nouă nu plăcea să plătim prea mult. Ai înțeles? Și primeai, you get what you pay for, știi? Cât plăteai, aia primeai. Și acum eu când am stat acolo, eu am văzut ce face și l-am tot întrebat, că mi s-a părut tot timpul ceva, mă fascina, știi? Și am zis, să-mi bag picioarele. Eu pentru ce lucrez eu în studio și ce-mi fac eu mie, pentru mine.
Eu îmi fac instrumentale, eu îmi cumpăr o cameră și mă filmez singur. Plus că îmi plăcea foarte mult YouTube-ul. Și pentru că mă tot uitam după piese de calculator, plăci video, plăci de bază, cum să-ți asamblezi un calculator, toate astea, că mă fascina, mă tot gândeam, mă, ce bine arată la ei așa, știi, cu lumină în spate, headlight, așa. Și am tot căutat, de ce arată așa bine la ei, știi? De-aia am învățat multe chestii de genul ăsta așa pentru YouTube. Și atunci mi-am luat cameră și am început pentru mine să-mi filmez mie sau lui Mili piese, știi? După aia m-am gândit, hai să le ofer oamenilor, dacă tot vin la mine la studio, să le fac un preț pachet cu totul. Mă, viți, eu îți fac și linie melodică, îți fac și text, eu îți fac și filmare, absolut tot. Și așa am filmat. Doar ce se trăgea la mine, gen filmam eu. De asta pentru că îmi plăcea mie, un hobby de-al meu. Așa că, Brian, nu iau locul nimănui. Hai că mai vrut să te întreb ceva tot legat de domeniul ăsta. Da, dacă ar fi acum să-ți faci formație, de exemplu, Da. a ta, cu cine ți-ar place să-ți faci acum o formație? Din Doamne, toți că muzicanții din România, să zicem așa, sau și din Serbia. La cât de mult îmi place, eu mi-aș lua probabil 20 de muzicanți în formație. Mi-aș face un taraf de la mare. A fost cineva cu care n-ai putut să cânti de-a lungul carierei? Să zici, băi, eu nu pot să cânt cu ăsta. Să te enerveze sau să... Da, dar prefer să nu dau nume. Pe nu dau nume, da. Dar s-a întâmplat de foarte multe ori. Dar știi din ce cauză? Gen că nu erau egoiști sau individualiști, știi? Și atunci te enervai, că tu încercai să creezi sound pentru formație, să hai să cântăm frumos și poate persoana aia era ca și calul ăla, știi, cum îi zice, căpăstru? Cu căpăstru de ăla, știi, așa, de vedea numai drept, nu se uita stânga, nu se uita dreapta și eu nu suport chestia asta. Ori suntem o familie, ori nu. Nu, da, sunt mulți muzicanți așa, să știi. Cântă așa, alandala, vorba ăla. Alandala, dă-i înainte, nu interesează nici de ăla, nici de ăla, eu îmi fac treaba mea. Și o întrebare de muzicanți. Penny, ai furat vreodată din ciubuc? Niciodată. Mă crezi că niciodată. N-ai avut tendința? Nu. De Nu ce m-a crezi că interesat. alții fură? Uite o chestie. De nebun, eu știu ce... Știi de ce cred? Fii atent. Uite, eu de multe ori, de exemplu, dimineața, da? Hai să facem ciubucă, hai. Și aduc gentuța sau unde o fi bani. Și eu când văd că s-au făcut bani, eu de multe ori stau și zic, mă, când am făcut noi banii ăștia? Eu în timpul cântatului nu observ chestia asta. Nu o văd. Îs prea ocupat cu băieții mei care ce ritunelă dăm. Prinde cu, nu știu, prinde armonia așa, hai să facem așa, am eu o idee, știi? Nu sunt atent la ce se întâmplă vis-a-vis de bani sau de ciubuc. De multe ori, crede-mă, stau și mă uit și zic, Doamne, dar când am făcut noi banii ăștia? Când am făcut banii ăștia? Eu n-am văzut, n-am fost atent. Și de-aia zic, pentru că nici măcar nu mă interesează acolo în momentul ăla, n-am avut interes să fur, de exemplu, din ciubuc. Și mai e o chestie. Eu cred că oamenii care nu au de cântat destul și cântă foarte rar, Și prind odată o cântare. probabil au nevoie, nu știu, oricum e urâtă, e foarte urâtă chestia asta față de colegii tăi. Sper, sună prost și asta, sper să fie de nevoie și să nu fie de răutate, gen, știi, față de colegii tăi. Dar noi cum avem, nu mai știm de capul nostru, că tu știi foarte bine că și la tine e la fel. Cântăm în continuu tot sezonul, nu-i nevoie, nici nu mi-a trecut prin cap vreodată chestia asta. Dar am prins pe alții care o furat și am făcut urât. Ce le-ai spus? Vai de capul meu, am făcut urât rău de tot. Și când am mai și văzut ce sume, auzi aici, am cântat în Serbia. Și un muzicant mare, nu nimandru, un muzicant mare, l-am văzut cum a furat o bancnotă de bani. Prima mea reacție a fost să râd. Dar știi din ce cauză? A furat 500 de dinari. 500 de dinari sunt 20 de lei. Eu de-aia am început să râd și am zis, bă, tu ești prost rău, zic. Bă, tu ești tâmpit rău de tot. Măcar dacă furi, zic, bă, nu furai și tu o sumă mai mare? Ai furat 500 de dinari, un pachet de țigări. E penibil. Da. Bun, zi-mi artiști mari așa din Serbia care îi apreciezi. Acordeoniști? Acordoniști, da. Din domeniul ăla, stilul tău.
Eu făceam o râduială în capul meu. Nu vreau să... Sau nu știu, nu ți-ai făcut așa un idol din ăsta. Pe cei pe care o să-i numesc acum, nu neapărat în ordinea asta, doar spun mai multe nume. Ce m-a marcat pe mine așa cel mai mult a fost Dean Costici, Mozart. Și încă mă marchează și în ziua de astăzi omul ăla e, nu știu, anormal, extraterestru. Ața Cergar, Milan Dimici, Milan Sașin, am fost pe live ieri cu el, am cântat amândoi, ne beam cafea împreună, minunat. Clar, Michi Ciortan, care pentru mine a fost, Doamne iartă-mă, îl vedeam ca pe Dumnezeu. Perița Gula, care nu mai este printre noi, el a fost prima inspirație și prima dragoste pentru acordeon. Doamne, sunt mulți. Dar tu cum ai auzit de, fiind copil, cum ai auzit de muzicanți? YouTube. Tot cu YouTube? YouTube. Pe bun, dar pe YouTube îți apar atâtea. Cum de știu numele lor? Sau cum ai dat așa din greșeală? Am căutat pe acolo, îți dai seama. După aia cu Mili, iară, că când m-am luat cu Mili și am început să cânt pe la ei mult, am cunoscut așa, gen, am cunoscut pe la cântat. Norocul meu că tu știi, eu vorbesc 6 limbi. Norocul meu a fost că m-am putut înțelege tot timpul. Că au fost sârbi, m-am înțeles, dacă știau germană, m-am înțeles, dacă nu engleză, țigănește, românește, cumva tot timpul m-am înțeles. Chiar și franceză, că mulți sunt pariți din ei. Și m-am înțeles cu ei tot timpul la cântat. Și așa, și YouTube, eu ți-am spus, băi, eu petrec multă vreme pe YouTube-ul ăsta. YouTube-ul e cea mai bună sursă pentru orice vrei. Orice vrei. Eu dacă vreau mâine să fac clătite, mă uit pe YouTube. Tot ce vrei găsești acolo. Spunem cu calculatoarele. Care-i faza? Și erai și cu gaming-ul, parcă, nu? Da, îmi place așa pentru mine asta. Jocul preferat? Mă joc Valorant, Counter-Strike 2. Și nu numai astea sunt shootere sau na. Băi, mie îmi place mult să râd. Eu dacă se poate ca noi să stăm 2 ore la cafea, eu aș râde cu tine 2 ore în continuu. Și gaming-ul e perfect pentru chestia asta, pentru că vorbim pe Discord. În pandemie sau când ați început să jucați toți dacă în tu rețea. te joci jocuri cu Romario, păi tu leșini. Măi, eu îl iubesc pe omul ăla. Dar mai ales când jucăm, Romaniu e fenomenal. Auzi aici, am jucat Scribble odată. Trebuie să desenezi ceva și ăla să ghicească ce desenezi. Romario a desenat ceva cu 4 picioare și un cioc. Și cuvântul de fapt era antilopă. Păi noi ne-am tăvălit pe jos. Că toată lumea a scris rață, pasăre, știu eu acolo, cioară. Antilopă e la cuvântul. Din cauza asta îmi place atât de mult, știi? Stăm toți, că ai văzut, joci pe Discord, ne auzim toți deodată, de multe ori suntem 10-15 și încep râsurile. Începe circul. Asta îmi place mie atât de mult la gaming. Că dacă singur nu mă joc. Eu nu mă joc niciodată singur, doar eu. Dacă intrăm mai mulți, Ionuț Florea de multe ori intră cu Simi, Nicu Blidariu, frate solul Nicu Blidariu, Marius Sică, ăla la fel. Ăla, dacă vezi ce desene o scos din el, să te ferească Dumnezeu. Asta e chestia și cu gaming. Îmi place să râd mult. Îmi place anturajul și atmosfera, știi? La filme te uiți? Da. Filmul tău preferat? Top 3 sau top 5, cât să punem? Da, probabil top 5. Sunt multe. Cele mai care te-au marcat, cum să zic, și te-au inspirat în viața ta? O să ți se pară șot, poate. O serie de filme, că sunt 4 sau 5 părți, care mie mi-a plăcut foarte mult, a fost Twilight, Amurg. Am o chestie pentru vampiri, nu știu de ce. În toată viața mi-am dorit să fiu un vampir. Am eu chestia asta, nu știu din ce cauză. Eu am vrut să fiu vampir și acum aș fi vrut să fiu un vampir. Și ții filme câteodată? Sau cum? Ții filme din astea câteodată? Mi-ar fi plăcut, pentru că în filme tot timpul s-a arătat cum. Foarte puternici, super rapizi, nemuritori, frumoși. Eu mi-am dorit să fiu așa. Și din cauza asta, Amurg îmi place foarte mult. Twilight, ce filme? Tot ce înseamnă comedie. Doamne, tot ce înseamnă comedie, tot ce e de râs, mie îmi place. De-aia și îmi place foarte mult stand-up comedy. Eu ador stand-up comedy.
Și În nu românesc atâta... sau internațional? Aia am vrut să zic acum. Nici măcar atâta... Că de început am început să mă uit la americani, gen, știi? Dar mi se pare foarte funny stand-up comedy-ul din Marea Britanie, gen, britanici. Cu toate că au un umor așa mai dark, mai întunecat, dar mie îmi place chestia asta, mi se pare foarte... Bine, să revenim la filme, ai zis 2 până acum. Da. Iară mi-a plăcut foarte mult The Godfather, Nașul. E un film care mi-a plăcut. Tot ce țin, nu doar ăla. Goodfellas, Scarface, genul ăla, cu toate, mafioți, da, alea, tot ce a fost cu mafioți, tot ce înseamnă comedie am zis. Și îmi plac și dramele, îmi plac foarte mult și chiar și filme drama? romantice, romantic comedy gen. Mie îmi place dacă e un happy ending, dacă e happy, e ok, știi? Ai luat ceva, te-a inspirat dintr-un film? La vreo melodie, ceva te-a inspirat? Da, de multe ori. De multe ori aud câte o chestie într-un film și le transform. Eu ascult mult, iar și Luis Miguel. Eu ți-am zis, tu te miri, dar dacă îți arăt playlist-ul meu, te sperii. N-au nici, de foarte multe ori mi s-a întâmplat în mașină să uite cineva la mine, gen, urcă de prima dată cu mine în mașină, să uite la mine și zice, nu m-aș fi gândit în viața mea că tu asculți așa ceva. Dar eu mă inspir din toate chestiile astea și le transform. După aia mă întreabă lumea, tu unde ți-o venit ție riturnela asta în cap? Uite, îți dau un exemplu. Am imprimat cu Lăzărica Imbrescu. N-am crezut în fericire, așa. Și returnela e ta-ba-da-ba-da, ta-da-i-da-da-i-da, ta-ba-da-ba-da. Ți-ai dat vreodată seama de unde e partea asta? Pantera Roz. Nu. E tema din Frumoasa și Bestia. Păi să mă uitam la desene. Ta-ra-ra-ra-ra. Ta-ra-ra. Da, să te uiți să vezi. De acolo m-am inspirat, din Frumoasa și Bestia, și am făcut o ascultare. Eu știu cealaltă. Cu Somewhere Over the Rainbow. Tu ai luat? Sau te-ai Care? făcut parcă? Da. Da, Somewhere Over the Rainbow. Iar avem dezvoltat-o. Da, iar avem cu Meca, cântăm o riturnelă de joc care a fost inspirată și luată asta de colegul meu, de Valentin, de la YMCM. YMCM, început, taram, tararararara. Vezi, de oriunde te poți inspira și să transformi și să o faci să înțeleagă românii noștri muzică. Te consideri un geniu muzical? Nu neapărat un geniu, dar nici... Bocciu. Da, nici cumva de rând. Dar trebuie să definim termenul ăsta. Cred că tu ești în măsură să definim. Că mulți aud în comentarii ce cu bocciul ăla, că și eu când m-am apucat de domeniul ăsta vedeam, nu înțelegeam că ăsta e numai în domeniul ăsta muzical. Da, nu, că mai avem câteva. Fă definiția. Avem bocciu, mai avem văcar. Ăla nu știu. Ba, și așa mai spuneam, băi, ce văcar e el. Bocciu, cred că așa spunem noi că unul cântă rău. Sau nu are nicio treabă cu muzica, gen, vai mama lui, ce bocciu. Dar el crede că cântă bine. Majoritatea care nu cântă bine cred deci că numai ăla bine. îi considera bocciu, nu unul care știe de la început că el nu cântă bine. Da, pe ăla se lasă. Ăla se lasă. Da. Și atunci, băi, bocciule, știi, băi, terminatule, cum ar fi, băi, ești terminat, n-ai nicio treabă cu muzica. Asta e. Și bocciu cu 2 de C. Și ce cuvinte mai rău? Cum? Ce cuvinte? Ai zis că sunt mai multe. Văcar? Atât? Văcar, stai că mai aveam. Aveți nume de cod din astea când îl vedeți pe unul că intră în sală. Doamne, iar avem coduri pentru orice. Avem coduri și dacă vreau să-l atenționez pe colegul meu, ia uite cum arată, ce frumoasă e femeia aia. Și aia și prin cântare pot să-i transmit chestia asta. Orice, îți dai seama de atâția ani tot asta face. Sau de multe ori dacă tu știi acum că tu ești de-al nostru. 2-10. Când zic 2-10. E pur și simplu ca să atenționezi pe cineva, știi? Băi, vezi că vine ăla sau vezi că te aude cu 2-10. Deci avem foarte multe chestii de genul. Bine, un mesaj de încheiere pentru fanii tăi care sunt de la început. De la început mă refer de la începutul carierei tale, care ți-au rămas fani. În primul rând le mulțumesc că sunt loiali.
Ce să zic, sper în continuare să nu vă dezamăgesc muzical și nici așa. Și stați cu ochii pe mine că anul ăsta o să scot piese noi, instrumental. Am zis că anul ăsta mă ocup mai mult de mine, nu atâta de soliști. Și nu doar singur o să-mi scot piese și cu colegii mei din formație, vrem să scoatem instrumentale noi, facem program nou, riturnele noi, să fim tot timpul fresh, să aducem chestii noi pentru toată lumea, așa că stați cu ochii și pe mine și pe domnul Brian, că aduce aici numai chestii bune. Și celebrități. Așa e. Mulțumesc, Benny. A fost pentru voi, Benny, unul din cei mai apreciați instrumentiști. Mulțumesc frumos. Și mie personal îmi place foarte mult cum prestează, să zicem, live, că știu de atâta timp. Până data viitoare, să nu uitați să dați un like, un share și un coment. Este. La revedere! Autodema Premium Cars. Charlie's Pub. Alma Dulce. Zaza Resto Pub. Spontan cu Brian Podcast.